Salut și bine v-am găsit la primul meu clip video. Astăzi o să jucăm Opal Pool. Să-i dăm drumul, de-abia am început, de-abia mi l-am descărcat. Haideți să vedem. Băgăm repede aici. Spargem. Asta nu-mi nimic. Mamă, unde a rămas aia? Ce ai băgat-o? Da, și am avut un cont cu 400.000 de bănuți. N-am avut ce să dau. Hai, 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 hai. Deci, cum v-am spus, aveam un cont cu 400.000 de bănuți, dar am nervat și am pierdut pe toți. De ce nu vrei tu să bagi neagra? Ce frate? Gămă albă. Stați unde ne era să trec aici. Da. Așa. Uităm frumos. Sperăm dacă o băgăm. Ca. Ce v-am zis? Hai, hai, hai. Haide, mai băiete, haide, mai băiete. Tac. Bine. Să am poziție în gaura de sus. Nu ar fi trebuit să postez acum, ar fi trebuit să postez când aveam un pic mai mulți bani. Da, lăsați. Gata. Să sperăm că am câștigat. Am pierdut. Mai băgăm unul. Ne-a luat în revansă. La primul a fost ceva. Așa. Să sperăm că așa, mă, băieți, mă. Jocul acesta puteți să-l jucați și cu prietenii, conectându-vă cu Facebook-ul. Eu m-am conectat cu West,
deoarece nu mi se încărca repede cu asta, cu Facebook-ul. Așa că, nu. Am conectat cu asta. Pe acest canal veți vedea acest joc, Mobile Pool. Ce o să mai vedeți? Ca să băgăm aici PUBG, dar acela nu prea mi se încarcă. Ăsta mai e cum mai mi se încarcă. Dar acela la atacuri nu mă vedeam de acum. O luăm de la cap. Haide, tanti, dă-i. Ia uite, boi, frate. Repede, repede, repede. Rapid, rapid. Oh, thank you, thank you. Mi-a dat a mie. Hai, mersi. Unde s-o băgăm? Unde s-o băgăm? Am fost în creanță. Uite, frumos! Băgăm și telefonul la încărcat să avem baterie. Așa că odată ce am câștigat unul, așa că vă las. Pa, pa! Nu uitați să dați un mare like.